o zi frumoasă de toamnă. Copiii se adunaseră în parc. Unii desenau, alții jucau șotronul, iar alții se jucau cu plușurile și se dădeau cu bicicleta. Ea era Heidi, fetița Corinei. Ce să mă joc? Pot să mă joc cu voi? Da. Să vedem cât dau. 2. 1, 2. E rândul tău. Ce să mai desenezi? Perfect. O să desenez și aici o casă. Gata! Ce-ar fi dacă soarele ăsta s-ar acoperi cu niște nori? Da, și... n-am mai putut să mai aștept și am mers. Și cum eu l-am avut, că eu n-am fost niciodată, să-l și mie. Păi e bine și da. Ring, ring. Oare cine mă sună? Ring, ring. Ring, ring. Alo? Aha. Da. Bine. Da. Aha. Bine. Pa. Cine era, mami? Era de la servici. Să citesc o carte. Ce-ar fi dacă m-aș plimba cu bicicleta? Pa, fetelor! Pa! O să dureze până când mă pun pe ea. Mami, mă duc să mă plimb. Bine, da, ai grijă pe unde? Să nu te rătăcești. Nu, mă plimb pe aici, prin împrejuri. Wow! Ui! Să nu pici! Nu pic! Ui! Ui! Merg cu viteza vântului! Ce ai? Mi-e frică! Nu mă duc! Ui! E bună! Ui! Gata? Te-ai întors? Da? A fost foarte, foarte distractiv. Mami, îmi dai și mie casca jos? Bine, vino la mine. Gata, ți-am dat-o jos. Bine, mă duc să duc la bicicletă. S-a dărâmat și bicicleta. Așa. O să mă joc cu ursulețul. Eu sunt doamna învățătoare, tu ești elev. Bun copii, astăzi vom învăța numerele 1, 2, 3. Astea au fost. La revedere, copii! La revedere, doamna!
O să desenezi cu tine? Bine. Ce zici să-i adăugăm și acasă? Bine. Sau mai bine niște păsări. Bine. Ce să mai adaug? O să fac și să vă joacă și cum ar fi toate astea într-un glob. Perfect! Acolo e rândul. Nu știu, cred că al tău, tu n-ai făcut ultima oară. Da, dar mi-e prea asină. Ce spui să mergem acasă? Nu, mai vreau să mai stau. Bine, e rândul meu. Ui, am dat 8. Ce caută pizzica asta aici? Ia mea când am înțeles 10. Am câștigat! Da, e rândul tău. Gata, Corin, s-a făcut deja ora 3. Am zis că până la 2 ne întoarcem. Da, mami, mai vreau să mai stau. Nu, mergem acasă. Acum. Bine. Haide, strângeți toate fusele și hai să mergem. Pa, Penny. Pa. Și aceasta a fost o zi de toamnă la parc.